Cred în educație. În educație fizică și sport. Cred. Să învățăm aruncarea la coș din săritură. Basket. Tema se adresează clasei a 6-a, competența generală numărul 2, utilizarea achizițiilor specifice educației fizice și sportului, în vederea propriei dezvoltări fizice armonioase și a capacității motrice, respectiv competenței specifice 2-4, aplicarea procedelor tehnice de bază în acțiuni tactice specifice disciplinelor sportive studiate. Jocul sportiv în școală. Are o importanță deosebită deoarece prin intermediul acestuia se poate asigura o atractivitate crescută lecției. Se poate aborda un singur joc sportiv pentru toată clasa sau se pot aborda două jocuri sportive, unul pentru fete, unul pentru băieți. Conform normativului de dotare minimală pe unitate de învățământ, la disciplina educație fizică și sport clasele 5-8 sunt necesare 6 mingi. Locul în lecția de educație fizică și sport este după veriga, influențarea selectivă a aparatului locomotor, dezvoltarea calităților motrice, viteză sau îndemânare, capacități coordinative sau abordarea unei alte deprinderi motrice. Recomandări cu caracter general privind evaluarea. Se recomandă utilizarea cu preponderență a evaluării continue formative. Procesul de evaluare va îmbina formele tradiționale cu cele alternative. Se va urmări corelarea directă a rezultatelor evaluate cu competențele specifice vizate de programa școlară. Valorizarea rezultatelor învățării prin raportarea la progresul școlar al fiecărui elev. Utilizarea unor metode variate de comunicare a rezultatelor școlare. Recunoașterea la nivelul evaluării a experiențelor de învățare și a competențelor dobândite în contexte non-formale sau informale. Jocul sportiv. Evaluare. Conform sistemului de evaluare pentru învățământul gimnazial, în cazul jocului sportiv se vor urmări o structură tehnică și joc bilateral. Cadrul didactic va preciza la începutul fiecărui an școlar structura tehnică la care vor fi evaluați elevii. Aceasta cuprinde sub forma unei acțiuni cursive, câte un procedeu specific de manevrare a mingii, de deplasare cu obiectul de joc în relație cu partener și un procedeu specific de finalizare. Jocul bilateral cuprinde reprize în condiții regulamentare și va fi arbitrat de cadrul didactic. Se evaluează respectarea responsabilităților postului repartizat în echipă, eficiența participării în fazele de atac și apărare, colaborarea cu coechipierii, contactul regulamentar și respectul față de adversari, acționarea conform prevederilor regulamentare. În clasa 6-a, programa școlară prevede învățarea, consolidarea, perfecționarea unor deprinderi specifice basketului și anume prinderea, ținerea, protecția și pasarea mingii cu două mâini de la piept, de pe loc și urmată de deplasare. Oprirea în doi timpi, pivotarea liberă și în relație cu un adversar. Structuri de deplasări specifice în pozițiile fundamentale, în apărare și în atac. Aruncarea la coș din dribling. Marcajul adversarului cu și fără minge. Demarcajul, pătrunderea, depășirea, acțiunea tactică dă și du-te, sistemul de apărare om la om în jumătatea proprie de teren, acțiuni tactice specifice așezării în atac, variante de joc cu temă, cunoștințe privind regulile de joc teren, durata atacului și informații cu caracter sportiv. Jocul sportiv basket, în limba engleză basketball, basket coș, ball, minge, minge la coș. Se joacă între două echipe de 5 jucători. Scopul fiecărei echipe este să introducă mingea în coșul adversarilor și să încerce să împiedice cealaltă echipă să înscrie. Terenul este un dreptunghi cu o lungime de 28 de metri și o lățime de 15 metri. Echipa în atac este echipa cu roșu și echipa în apărare este echipa cu albastru. Zonele de restricție. Sunt suprafețe dreptunghiulare trasate pe terenul de joc, delimitate de liniile de fund, prelungirea liniilor de aruncări libere și de liniile care pornesc de la linia de fund. Linia de aruncări libere trebuie trasată paralel cu fiecare linie de fund. Marginea exterioară trebuie situată la 5,80 m de la marginea interioară a liniei de fund și trebuie să aibă o lungime de 3,60 m. Zona semicercului no charge este marcată pe terenul de joc cu scopul desemnării unei zone specifice pentru interpretarea situațiilor de forțare-obstrucție care se produc sub coș. Linia aruncărilor de 3 puncte este situată la 6,25 m. Instalațiile coșului de basket. Panourile, coșurile cuprinzând mecanismul pentru diminuarea presiunii, inelele și plasele, structura de susținere a panourilor, inclusiv capitonajul. Inelul se găsește la o înălțime de aproximativ 3,05 m. Panoul.
Are lungimea de 1,80 m și lățimea de 1,05 m. Inelul are diametru de 45 cm, o minge de baschet are diametru de 24 cm și cântărește între 0,57 și 0,62 kg. Există diferite dimensiuni în funcție de categoria de vârstă și gen, feminin sau masculin. Aruncarea la coș concretizează scopul final al jocului de baschet și anume înscrierea de puncte. Oferă cea mai mare satisfacție oricărui elev, indiferent de valoarea lui. Trebuie să aibă o justificare tactică a procedeului tehnic ales în funcție de poziționarea adversarilor. Reușita aruncării la coș depinde de însușirea corectă a mecanismului de bază a fiecărui procedeu tehnic, distanța și unghiurile optime de aruncare față de panou, traiectoria și viteza imprimate mingii, prezența și acțiunile adversarului. Clasificarea aruncărilor la coș. Din punct de vedere al poziției elevilor, de pe loc din alergare precedată de prinderea mingii din pasă, precedată de prinderea mingii din dribling, aruncări din săritură. Din punct de vedere al distanței, aruncări din apropierea coșului, sub 2 metri, aruncări de la semidistanță, 2-5 metri, aruncări de la distanță, peste 5 metri. Din punct de vedere al execuției, cu o mână, cu două mâini, cu panoul, aruncări la coș cu inelul, directe, procedee de bază, procedee speciale. Aruncarea la coș din săritură este procedeul tehnic care se bucură de o mare eficacitate. Se poate executa cu o mână sau cu două mâini, din față sau de deasupra capului, cu desprindere de pe loc, precedată de deplasare și oprire, într-un timp sau în doi timpi, din dribling sau după prinderea mingii din pasă. Mecanismul tehnic cuprinde bătaia, desprinderea, săritura, aruncarea propriu-zisă, aterizarea. Mecanismul tehnic este asemănător aruncării la coș de pe loc. După oprire, elevul execută o coborâre a centrului de greutate prin flexie la nivelul genunchilor și gleznelor. Bătaia se execută simultan pe ambele picioare prin continuarea rulării călcâi talpă-vârf. Aceasta este urmată de o desprindere de pe sol, realizată printr-o impulsie foarte activă la nivelul membrelor inferioare. În timpul săriturii, mingea este condusă pe direcția înainte-sus, până la extensia completă la nivelul articulației coatelor. Efortul final se realizează la nivelul palmelor, care imprimă mingii traiectoria necesară, după care cad înainte. Aterizarea se realizează pe ambele picioare. Indicații metodice. În timpul zborului, corpul trebuie să fie echilibrat. Efortul final, eliberarea mingii, se va face numai după ce s-a atins punctul maxim al săriturii, iar mingea a ajuns deasupra capului cu brațul întins. Traiectoria și efortul final al aruncării se execută prin acțiunea activă a palmei. Aterizarea trebuie să fie cât mai stabilă pentru ca elevul să poată participa la alte acțiuni de joc. În cazul unor eleve sau elevi care nu au o forță corespunzătoare la nivelul brațelor, aruncarea la coș din săritură se poate executa cu două mâini de la piept sau de deasupra capului. Metodica învățării. Exerciții imitative fără minge. Săritură de pe loc cu imitarea aruncării la coș din săritură. Alergare, oprire într-un timp și săritură cu imitarea aruncării la coș din săritură. Imitarea lucrului de coordonare dintre brațe și picioare în timpul flexării genunchilor, gleznelor și săriturii. Imitarea integrală a procedeului de aruncare la coș din săritură. Exerciții pentru învățarea aruncării la coș din săritură cu minge. Aruncarea din săritură într-un perete la punct fix. Același exercițiu modificând distanța și unghiul față de perete. De pe loc, desprindere în săritură și aruncare la coș din apropiere, 2 metri, din unghi de 45 de grade față de panou. Schimbarea unghiului de aruncare, 3 unghiuri de bază, dreapta, stânga, față. Aruncarea mingii în sus și înainte, alergare, prindere, oprire într-un timp, desprindere și aruncare la coș din apropiere, 2 metri, mărirea distanței de aruncare, 3-5 metri în funcție de posibilitățile elevilor cu atenție asupra traiectoriei mingii. Structuri tehnice care cuprind procedele tehnice învățate, prinderea și pasarea mingii, driblingul, oprirea, etc., finalizate cu aruncare la coș din săritură. Exercițiile vor fi executate inițial fără adversar, apoi cu adversar pasiv și în final cu adversar activ. Greșeli frecvente. Lipsa flexiei la nivelul articulației genunchilor, insuficientă întinderea brațelor, aruncarea efectuându-se prea repede, săritura este dezechilibrată și nu are traiectorie optimă pentru obținerea unei aruncări eficiente, necorelarea acțiunii segmentelor corpului care să asigure cursivitatea aruncării. Mulțumiri elevilor de la Clubul Sportiv Fly OC Constanța, îndrumați de profesorii Cătălin Oprea și Cristian Cocuz. Cred în educație. În educație fizică și sport. Cred.